La fotbal, unde ne luptăm, unde alergăm, unde tragi de tine. Strigăm cât ne țin plămânii, haide, mai poți, trage de tine. La fotbal sunt în apărare, sunt omul din spate care mi se pare mie că ține oarecum așa, protejează toată echipa. Sunt atacant și sunt și co-capitanul echipei de fotbal împreună cu colega mea. Jucăm cu echipe atât din cadrul PWC cât și echipe de fotbal feminin din cadrul altor companii multinaționale. Pentru mine să lucrez în taxe, având în vedere că sunt inginer de meserie, a fost o mare provocare. Eu care nu făceam diferența între o dobândă și dividend, ca și exemplu. Fac parte din echipa de taxe indirecte din cadrul PWC. Ritmul este unul foarte alert pentru că avem foarte mulți clienți care ne solicită ajutorul și pe lângă asta constant legislația e într-o continuă schimbare. Ești întotdeauna pe teren, și în consultanță și în fotbal. Ești în spatele unei echipe când ești junior și vezi ușor, ușor cum cunoști oamenii, de dincolo de hârtie, ca să spun așa. La PWC cred că îmi place foarte mult că mi-a oferit șansa să evoluez. Încrederea în mine crește, pentru că vezi că luptând sau muncind mai mult, poți, că reușești. Poți să fac și asta.